Climă bizonică am aici. Este scoale. Apropo, în ce? Aici e zona inundabilă, se inundă fiecare primăvară. Anul ăsta s-a explicat mai târziu, în iunie. Aici are apă, nu se putea trece mașini. Deci ar mai cam mult. Iată, să vedeți, deja de 6-700 de ani care au ce căuta aici, normal să iei bol. Stejarul crește la... Da, dar trebuie să acumuleze. Deci mi-i continuare. Aici sunt 3 stejare. Unul la 4, unul la 6, 7.
ați fost întâi de fapt, pe țărmă. Ați găsit la și nu e convenit să-i dea nouă, decât să plătească la benzină. Facem o metodă de mai, Nu, orice. Dacă rezisti aici, am făcut asta. Așa la bun. Asta e un stejorel. Ce? La ce? La... la bazonă. Nu mai dați mie. Vă rog. Nimeni dar nu face lucru, că dați eu iau să protejată. Se mărită sau se mărită.